În fiecare an, pe 8 noiembrie, creștinii ortodoxi sărbătoresc pe Sfinții Arhanghel, Mihail și Gavril, căpeteniile îngerilor. În toată România, peste 1.300.000 de români își sărbătoresc onomastica în această zi. În județul Neamț, sute de credincioși au participat la hramul Bisericii Mihail și Gavril din Săvinești. La biserica din Săvinești, sărbătoarea a început cu o seară înainte, când un sobor de preoți a oficiat slujba de vecernie. În calendarul popular, Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril sunt percepuți ca niște ființe divine, întotdeauna prezente în viața oamenilor, veghind din ceruri și mai ales de pe pământ asupra lor. În viziunea populară, arhanghelii sunt patronii casei, ard păcatele omenești și purifică prin post și rugăciune conștiința. Se crede de asemenea că aceștia îi însoțesc pe oameni pe tot parcursul vieții, de la naștere și până la moarte. Ziua de astăzi, ziua de 8 noiembrie, este o zi de mare importanță pentru biserica noastră ortodoxă, întrucât noi cinstim pe mai mari arhanghel Mihail și Gavril, voievozii cetelor îngerești. Ziua de astăzi este un mare prilej de bucurie pentru toți creștinii ortodoxi, întrucât sărbătoarea de astăzi și Sfântul Ierarh Nicolae putem spune că sunt cele mai populare sărbători și iubite foarte mulți de, în primul rând, de copii. Foarte mare sărbătoare. Este și hramul în biserică? Da. Este foarte frumos și vremea frumoasă. Foarte bine. Dacă e sărbătoare atât de mare, e o sărbătoare importantă, trebuia să venim, măcar la biserică, dacă nu în altă parte. Păi vin din toate parohiile din comună. Noi avem 3 biserici în comună și toate credinciosul au venit astăzi aici. Sărbătoare mare. În ceea ce privește vremea, data de 8 noiembrie este zi de hotar între toamnă și iarnă. Tradiția populară spune că între sărbătoarea Arhanghelilor și Crăciun trebuie să existe 3-4 zile calde, senine, luminoase, numite vara iernii.